sincer, acum în fix când fac episodul ăsta și la mine afară este în perioada asta de întuneric. Nu este cumva noapte, cumva este partea aia din întuneric cumva, care totuși face așa mai cu un albastru ăsta mai închis. Sincer, așa vedeam foarte mult când eram mic și vara se întâmplă la fel. Și așa când văd jocul ăsta, parcă mi duce gândul la viața reală, sincer. Și ce efecte mai avem? Văd că avem puține. Sning, ok. Ideea e că o să trebuie să dau jocul acum, că avem o muzică. Mamă, cât tare am jocul. Și da, hai să din jocul. Da, închide muzica, ori și simplu. Nu știu dacă toți playerii ăștia care joacă acum, care jucăm acum, venim acum și ne jucăm, sunt toți ruși sau sunt cumva și ucranieni. Pentru că știți toți că în Rusia Roblox este banat. Una din motive e că promova comunitatea LGBTQ, adică și acum nu știți, rușii sunt destul de anti-LGBTQ și nu suportă treaba asta, că și satanismul la ei a fost banat. Da, bravo lui Vladimir Putin ce-a făcut, cu o banată tâmpenia, uite, mamă, Hoșen Bit Kakim Prenurusia. Bravo, mă, uite, mă, să am și o de asta de forță să bat la, să am și un sac de box, pe mi-ar plăcea așa, când mă ia nervii și m-a enervat un profesor să vin așa, să-i dau cu niște pumni. Nu, da, zic așa în glumă, nu, chiar pe bunii. Aici văd că ușa închisă, nu pot să trec. Aici e o bucătărie, bă, simplu, sincer, un fel de apartament de ăsta, dacă ai fi la liceu. Ai o baie, ai o camera ta, ai un televizor, bine, nu știu câți dintre voi mai aveți televizor, eu nu mai am de foarte mult televizor și nu mă mai uit de mult. Una din motive că se dă mai prostii la televizor și nu-mi plac. Și aici este cumva limitat și acolo e o muzică. Și abia când o să ieșim din bloc o să mai bag joc, o să mai pun sunete. Motivul este că e o muzică și nu am încredere, pot să-mi iau drept de autor și sper să nu o să quality. Așa. Nu de asta, fraților, dar nu vreau să-mi iau drept de autor, e oribil. În primul rând că trebuie să, ori să-mi dau microfonul încet, trebuie să-mi fac o chestie la microfon și poate să mă au foarte prost, ori trebuie să-mi tai din episod și nu vreau. Și aici vedeți, am improvizat tipul ăsta să fac o fel de cameră. Foarte ciudat. Dar n-am mai văzut așa jocuri, niciodată. De când mă joc pe Roblox, jocurile astea, n-am mai văzut așa improvizări. Bă, măcar să încerc să fie interactiv jocul, să uite. Mamă, și când vezi din ăștia care au așa geam pe movul ăsta. Mă, cât ar fi depresiv atmosfera, totuși la noi la fel. Bine, cred că la ei, nu știu dacă, cred că la ei se mai dă cu sare pe jos, că la serii. Sincer să fiu cu voi, am nins în perioada asta, am nins. Dar drumurile sunt foarte dificile de mers. Pentru că nu s-o dat cu ce trebuie, cu saie sau cu ce se mai dă pe drum ca să nu fie înghețat drumul. Și când mergi, aluneci. Și eram de 2 ore cred că în perioada asta eram de vreo 5 ori să urc gâtul. Eram. Bine că nu s-a întâmplat să mă împiedic mai urât. Da. Bine, eu măcar știu să merg pe stradă, ok, eu știu să merg pe jos, deci am avut foarte multă grijă, m-am îmbrăcat cât trebuie, n-am mai răcit din perioada asta, deci a fost un frig foarte mare, dar n-am mai răcit. Motiv, cred că și vremea, cred că, când e toamnă se schimbă cumva, cumva temperaturile și cumva acolo mai răcit sau n-ai timpul. Uite ce, improvizat jocul ăsta cum măcar am încercat asta-i față. Hai, chiar și jocul care puteam să intru înăuntru. Doamne, cum improviza jocul ăsta. Poate o să mai vin update-uri. Sine, ciorne. Aule, nu știu dacă sunt stomatologia. Ok. Avem, ok, nu știu dacă s-a referat la oculare sau la altceva. Când ciorna sau ceva negru, parcă. Manic, Odejda. Nu știu dacă am impresia, și avem impresia că nu știu de ce, le încurc iarăși, mă enervați că le încurc și uit cuvinte. Serios, deci aveam, la un moment dat când mă jucam un joc tot din ăsta, am vrut să zic lapte în rusă, mă aloca. Și uitați-mi. Și cuvântul ăla știam de foarte mult, de foarte mult timp, cred că îl știam de ce fi cu muzică. Ata tot. Noi. Casă. Ok, avem o casă.
Ce mai ce legume. Harbuz iarna, ok, asta e wow, e ca la și la noi. Harbuz iarna. Deci nu poți să intri. Malo ca lapte. Ok. Bă, scruzii prețuri. Știu că la dânsii rubla e diferit decât la noi în ron sau în lei. Adică ce nu cred că ar fi chiar atâta prețul. Nu cunosc eu bine banii la dânsii. Promoții, nu știu. Bă, dar ce-mi dau seama de aici, bă, pentru niște gretca, bă, sincer, e cam ieftin. Ia. Hai să uităm la produse. Păi dacă așa e H2 jocul, hai să vedem. Susuri la 3 lei. Bă, 3 lei pentru niște susuri. Puțin, mă. Ia. Ceva pizza. Bă, nu sunt... Ia. Deci sunt ceva paste. Mâncare pentru pisică. Ce mi-ar trebui mie când mă voi muta. 3 lei, bă, da. Bine, acum nu cred că e chiar pe bunii prețul din țară. Că la ei, rubla e foarte... Banul, la ei, moneda e foarte diferită decât la noi. Dar totuși știam că Rusia e destul de ieftină. Uite și sucurile astea făcute la dânsii. Scrie Zloi. Conia. Zloni. Clonia, ok. Aici vii și cumperi, dar n-am furat nimic. Ia. Ok. Parcă am văzut undeva felul ăla de poză. O real joc. Totuși îmi plac felul ăsta de jocuri, cum îți transmit așa un vibe. Sincer, eu cum stau la oraș cumva obișnuit cu felul ăsta de atmosferă, cu clădirile astea mari. La mine sunt și unele mult mai mari, adică au... Ia! Eee, ruși! Credeam că nu mai văd de acum. Pentru că, v-am mai zis, cu banul. Televizor. Al meu televizor, ok. Nu știu de ce. Cred că e al lui televizorul, dar... Deci să mă apăr de blocul unde mi-am intrat prima oară pentru că acolo e muzică. Mamă, sunetul ăsta de zăpadă când calci mai prea... Wow. Na, dacă era și așa iernurile în române. Știu că erau odată pe vremea lui părinților mei, dar... Acum nu mai e la fel. Nu mai e gheață ca lumea, nu mai e frig ca lumea. Ori de la poluare, ori nu știu de ce nu mai ninge jocul. Cam atât pe acest episod, pentru că jocul nu are foarte mult content. Deci, da. Nu uitați de like-ul la fraților.